Bun găsit, stimați telespectatori! E ora la care televiziunea Iași oferă posibilitatea Bisericii Catolice de a vă duce în fața dumneavoastră realități, oameni, întâmplări, lucruri care se întâmplă zi de zi între noi și în Biserica Catolică în special. Fiecare dintre noi are rolul său, are importanța sa, cred. Cineva spunea că nimeni nu e așa de important încât n-ar merge lumea mai departe fără el, dar nimeni nu e fără importanță cât să nu aibă locul său în biserică. De aceea fiecare creștin, fiecare preot, fiecare călugăr sau călugăriță are rolul său, cărămida sa la zidirea bisericii. Așa cum ne-am obișnuit deja în emisiunile noastre, de fiecare dată mă străduiesc să aduc în fața dumneavoastră realități ale bisericii, realități care ne privesc pe toți, realități care înfrumusețează biserica, realități sau persoane care aduc un dram de mângâiere celor din jur. Iată așadar, astăzi, în această privință, am adus de la Piatra Neamț două surori dintr-o congregație pe care aș vrea să le las pe ele să o prezinte. Așadar, am lângă mine azi în studio pe sora Monica Gabor și sora Iuliana Bernat. Bun venit în emisiunea noastră la TVR Iași. Bine v-am găsit. Mai întâi de toate, sora Monica și apoi sora Iuliana, v-aș ruga să vă prezentați de unde veniți și cum ați ajuns în această congregație, cu ce vă ocupați. Eu sunt sora Monica Gabor, m-am născut în Comuna Butea, județul Iași, și fac parte din congregația surorilor slujitoarele săracilor din Piatra Neamț. Am făcut profesiunea religioasă în anul 2002, iar în prezent sunt responsabilă a comunității și totodată mă dedic activităților sociale pe care le desfășurăm în această comunitate. Sora Iuliana. Eu mă numesc sora Iuliana Bernat și fac parte din aceeași congregație, surorile slujitoarele săracilor. Sunt deloc din Frumoasa, județul Bacău, și sunt educatoare. Înțeleg că vii dintr-o familie profund religioasă. Să înțeleg că mai ai o soră în această congregație, din câte știu. Da, mai am o soră care se numește Mariana. Și părintele? Și părintele Cristian. Și părintele Cristian Bernat. Deci o familie cu două persoane consacrate și un preot. E excepțional de frumos. Acum să intrăm în subiectul nostru. Spuneați, frumos nume, slujitoarele săracilor. Este o carismă de a aduce, eu știu, o mângâiere, un dram de bucurie celor săraci. Cred că așa s-a născut, sau cum s-a născut, mai bine zis, congregația noastră. Cui aparține ideea? Congregația s-a născut în anul 1880. Fondatorul acestei congregații, surorile slujitoarele săracilor, este Giacomo Cusmano. El s-a născut la Palermo pe data de 15 martie 1834 dintr-o familie nobilă. La vârsta de 3 ani, Giacomo Cusmano își pierde mama și de mic copil s-a dezvoltat în el o sensibilitate și o grijă deosebită față de copiii săraci și orfani pe care îi întâlnea zilnic în cartierul lui. Deseori se lăsa lipsit de îmbrăcămintea și încălțămintea lui și le oferea cu bucurie celor nevoiași. Ulterior, Giacomo Cusmano a studiat medicina cu specializarea în chirurgie și era numit de către mulți doctorul săracilor. Însă, el la un moment dat se preocupa foarte mult pentru că vedea că multe boli fizice se datorau unei vieți morale dezordonate și atunci se gândi cum să facă să fie un medic bun atât pentru trup cât și pentru suflet. Se lasă ulterior ajutat de către un îndrumător spiritual și astfel se conturează tot mai mult în sufletul său vocația de a fi preot. S-a întâmplat că într-una din zile Giacomo Cusmano merge în vizită la un prieten de-al său și observă la această familie un fapt minunat. Vede cum toată familia este așezată la masă și înainte să înceapă prânzul, fiecare membru pune deoparte câte ceva din porția sa, iar apoi invită un sărac pe care îl așează la masă împreună cu ei. Asta se întâmpla de la Palermo? La Palermo. Adică în Sicilia, la Palermo, unde s-a născut el. Da, exact.
Și atunci Padre Giacomo se gândi la un lucru. Spunea, dacă toate familiile din Palermo ar renunța la câte ceva din ceea ce au, câte familii, câte săraci nu s-ar putea hrăni. Simțind tot mai puternic în inimă vocația de a fi preot, pe data de 22 decembrie 1860 este hirotonit preot, cu dorința de a-i ajuta pe cei săraci, de a-i ridica din suferințele lor și de a-i apropia tot mai mult la Dumnezeu. Și va rămâne preot tot în zona Palermo? Rămâne preot inițial în zona Palermo și apoi se răspândește în toată Sicilia. Și apoi în toată Sicilia și ulterior în toată lumea. Ulterior în toată lumea. Când a murit Părintele Giacomo Cusmano? Părintele Giacomo Cusmano a murit pe data de 14 martie 1888. Este anul în care s-a născut fericitul Anton Durcovici. Ce coincidență! Și a fost declarat sau încă nu? A fost declarat fericit în aceeași zi cu fericitul Ieremia, pe data de 30 octombrie 1983. Altă coincidență frumoasă pentru noi. Sora Iuliana, am văzut unde se naște congregația. Astăzi, iată, la 100 și ceva de ani, 150 de ani de acum, unde se răspândește, unde putem întâlni surori din congregația slujitoare săracilor. De adevăr, Iisus a spus că pe săraci îi veți avea totdeauna cu voi. Iată că congregația noastră s-a răspândit în 4 continente, mai multe case. În continentul european avem case în Italia și România. În continentul asiatic avem case în India și în Filipine. În continentul american avem în Mexic și Brazilia și în cel african în Congo, Camerun și Uganda. Aproximativ, ca număr de surori astăzi, suntem 400 din diferite națiuni. Frumos, adică este deja o răspândire pe toată fața pământului. Înseamnă că această carismă a Părintelui Giacomo a prins, adică eu cred că peste tot sunt săraci. Tocmai de aceea, acum eu mă bucur că sunteți și în România. Eu cred că am cunoscut prima soră prin 1994, dacă nu mă înșel, din această congregație. Acum, cum a ajuns în România? Mă gândesc deja, sunt mulți ani de atunci. Prezența surorilor în România este din anul 1992. Una dintre surorile congregației noastre, pe nume Moreale Dionisia, a întâlnit un student la Roma, de origine română, și l-a rugat. Un preot, adică la studii. Acum este preot, este vorba de către Părintele Emilian Diac, care este originar din Frumoasa, județul Bacău. Sora i-a împărtășit dorința de a vizita România și de a deschide o comunitate. Părintele Emilian s-a oferit să o însoțească și mai mult să o ajute cu traducerea limbii române. Au venit în Piatra Neamț pe la începutul lunii februarie din anul 1992 și au luat legătura cu Părintele Paroh, pe atunci era Părintele Mihai Budău, și i-a împărtășit această dorință de a deschide o comunitate. Părintele Mihai s-a bucurat foarte mult de acest lucru și i-a împărtășit la rând necesitatea de a avea surori în această parohie. Și bănuiesc că Preasfințitul Petru Gheorghe l-a spus da acestei invitații, nu? Mai mult decât atât, surorile au primit nu numai permisiunea, ci și binecuvântarea Preasfinției sale și totodată Preasfințitul Petru Gheorghe le-a îndemnat pe surori, le-a îndrumat să deschidă o grădiniță și să ajute copiii ce provin din familii defavorizate. Deja mi-ai luat întrebarea înainte. Sora Iuliana, cu ce vă ocupați concret în România? Pentru că bănuiesc că răspundeți unor așteptări, cum spunea și sora, și ale Preasfințitului Petru. Da. Cum spuneam, în România sunt 2 case. Noi suntem la Piatra Neamț, dar mai este încă o comunitate în satul Roșu, județul Ilfov, lângă București. Încercăm să actualizăm carisma fondatorului și în zilele noastre, care este caritate fără limite. Avem o grădiniță de copii, unde încercăm să integrăm pe copiii care provin
din familii mai sărace cu cei care au o situație financiară bună. Aveți și copii săraci la grădiniță? Da, încercăm să integrăm alături de cei bogați, să-i ajutăm ca să primească și ei o educație. Și la București? La București, de asemenea, au și ele o grădiniță. În afară de această activitate, noi mai avem o cantină a săracilor, unde zilnic vin... Unde asta? În Piatra Neamț. La Piatra Neamț. Da, unde zilnic vin între 70 și 80 de persoane care au o masă caldă și împreună cu ei ne rugăm Sfântul Rozariu pentru binefăcători. De asemenea, cu tinerii din parohie mergem o dată pe lună în vizită la cei bătrâni, săraci, singuri și neajutorați, ducând cu noi un mic dar și un cuvânt de mângâiere și speranță. Și ultima activitate, un curs de croitorie organizat pentru mamele care nu au loc de muncă și sunt în nevoi. La sfârșitul cursului ele sunt răsplătite, să spunem, cu o mașină de cusut, astfel încât să-și poată întreține familia. Modest, acum înțeleg eu o fotografie cu mașini de cusut, am văzut la dumneavoastră. Mergem mai departe, înseamnă că chiar aici dumneavoastră v-ați creat, bănuiesc, un nume la Piatra Neamț, sunteți cunoscute în Piatra Neamț, bănuiesc, nu? Foarte bine, adică. Dar mergem mai departe, pentru că dumneavoastră aveți mănăstire și totuși în mijlocul lumii. Cum vedeți dumneavoastră, mai ales în acest an al vieții consacrate pe care l-am început și cred că vă bucurați de acest lucru, cum vedeți dumneavoastră contactul cu lumea, o persoană religioasă și cu familiile? Unde este punct de întâlnire? Cum vă întâlniți cu ele? Eu consider că este foarte importantă comunicarea noastră, deschiderea noastră cu lumea, cu toate persoanele pe care noi le întâlnim zilnic, fie la cantina socială, fie părinții copiilor sau mamele de la croitorie. Sau o parohie chiar. Sau chiar a parohiei, da, zilnic mergem și la parohie, la Sfânta Liturghie. Și spuneam că este important acest contact, însă am observat că lumea are nevoie de a vedea persoane care să fie deschise, de persoane care să se poată apropia de ei, să-i înțeleagă, să-i asculte, să-i îndrume. Dar mai mult decât atât, cred că lumea are nevoie de persoane care știu să se roage și să-L vestească pe Hristos. Am dreptate dacă spun că n-ar trebui să existe un zid între comunitatea religioasă și lumea laică de la biserică. N-ar trebui să fie un zid, nu? Momentul de întâlnire și de comuniune există, nu? Există și noi nu îl vedem ca pe un zid, ci îl vedem ca pe un moment de împărtășire. Mă bucur dacă dumneavoastră reușiți să fiți pentru lumea de azi luminise cel puțin, dacă nu lumini vii și frumoase. Sora, o întrebare de suflet acum. Așa se vede, eu chiar văd pe fața voastră multă seninătate, așa o lumină. De unde provine aceasta? Și cum susțineți dumneavoastră bucuria sufletească? Cred că cuvântul seninătate pe mine mă duce la gândul de încredere și siguranță. Noi am primit o vocație, un dar special din partea lui Dumnezeu, dar în această viață noi luptăm în doi, să spun așa, este harul lui Dumnezeu alături de efortul nostru propriu de a face voința lui Dumnezeu. Încredere am spus pentru că noi ne încredințăm, ne abandonăm în mâinile lui Dumnezeu și suntem siguri că El ne ajută. El este prietenul nostru, tatăl nostru, păstorul nostru. Iar siguranța este că niciodată nu vom fi lăsați în lupte singuri, vom fi în doi. Da, mi-a plăcut mai degrabă, spuneați dumneavoastră, despre rugăciunea cu lumea împreună. Este, cred că, o formă de a menține bucuria și rugăciunea și întâlnirea cu Iisus. Care este rugăciunea dumneavoastră zilnică, dacă v-ar întreba cineva? Rugăciunea noastră comunitară, să spun, se împletește cu rugăciunea personală. Rugăciunea comunitară constă în momente de rugăciune când ne adunăm împreună la ore fixe pentru a recita liturgia orelor sau breviarul, a participa la momente de adorație sau meditația Cuvântului Dumnezeu, a ne ruga împreună Sfântul Rozariu, a participa la Sfânta Liturghie, precum și alte rugăciuni stabilite de Constituțiile noastre.
De asemenea, există și momente de rugăciune personală, când fiecare soră în mod liber poate merge în capelă în fața lui Isus și să vorbească cu El inimă la inimă, considerându-l cel mai bun prieten. Sora, întâlnim în fiecare zi, pe stradă, la biserică, în jurul nostru, tinere. Eu am impresia că foarte mulți dintre ei sunt oarecum într-o căutare, nu spun dezorientare, dar într-o căutare perpetuă și cum e normal. Dacă într-o zi ar veni la ușă, ar bate la ușă o tânără și ar spune, soră, cum să-mi programez viața frumos? Ce îi spune? În primul rând, aș primi-o cu multă bucurie și multă căldură și i-aș propune să facă o experiență în comunitatea noastră. Știm că Dumnezeu are un plan pentru fiecare dintre noi și este important ca fiecare să descoperim care este vocația, fie la viața consacrată sau la viața de familie. Și consider că experiența în comunitate îi poate face bine acestei tinere și o ajută foarte mult, deoarece vede în comunitate surori care se roagă, surori care trăiesc în fraternitate sau surori care sunt în apostolat și o poate îndruma și ajuta în discernământul său. Frumos, adică ai arăta că prin rugăciunea, fie și în comun sau cu dumneavoastră, poate fi o cale de găsire a viitorului ei. Sigur, o întrebare trecem la altceva puțin. O grădiniță. Noi avem grădinițe foarte multe în România și nu ducem lipsă, cred. Ce aduce în plus o grădiniță care este sub tutela surorilor, a dumneavoastră? Ce crezi că ar putea aduce în plus? Din ecourile pe care noi le primim, fie de la părinții copiilor sau de la unii evaluatori externi în domeniul educației sau chiar de la beneficiarii noștri care sunt copiii, am putut observa că ei se simt foarte bine la noi. Găsesc la noi un ambient cald și primitor. Și acest lucru îi ajută în creșterea și dezvoltarea lor personală. Totodată ne bucurăm și de faptul că între copii s-au creat legături frumoase, între copiii săraci și copiii ce provin din familii cu o posibilitate financiară bună. Și mai mult este un ajutor reciproc. Dar putem spune că nu faceți diferențe între copiii diferitelor biserici? Absolut nu. În grădinița noastră vin copii care sunt de religie ortodoxă, majoritatea dintre ei. Avem copii musulmani, în număr de 3 copii, și copii romano-catolici. Noi nu facem nicio diferență, nu ținem cont de religia lor, nu ținem cont de statutul lor social sau etnic. Și nici părinții nu fac această diferență, și bănuiesc. nici părinții nu fac. Acum, sigur, dumneavoastră sunt îmbrăcate frumos, totdeauna la biserică, așa. Dar totuși, în dumneavoastră, sub această haină frumoasă, rămâne un om care, sigur că are și probleme, poate, greutăți. Nu supăr pe nimeni dacă pun întrebarea, ce greutăți poate să întâmple o soră? Într-adevăr, pentru că suntem oameni, dificultățile nu lipsesc și pot apărea, poate din cauza fragilității noastre umane, poate din unele ispite pe care le putem avea. Însă... Sau poate neînțelegeri din partea celorlalți. Sigur. Până când ne cunoaștem, sunt și momente în care ne observăm și poate apar unele neînțelegeri. Dar atunci când trecem peste o dificultate și ne uităm în urmă, ne dăm seama că, de fapt, acel moment a fost un moment de creștere pentru noi, un moment în care am devenit mai responsabili, mai maturi. Și mai ales gândul că nu luptăm singuri, că suntem ajutați de Harul lui Dumnezeu, ne ajută să fim învingători. Mă bucur că ai spus suferința sau greutățile vieții pot fi un profesor pentru maturizarea noastră. Frumos spus, mulțumesc. Suntem în anul 2015 și grație ideii Sfântului Părinte Papa Francisc avem anul vieții consacrate. Eu l-am așteptat de mult, pentru că, într-adevăr, viața consacrată, sau nu putem gândi, eu cred, biserica de azi, creștinismul de azi, fără persoane consacrate.
A venit acest an frumos. Ce așteptați dumneavoastră acest an special? Și noi ne bucurăm foarte mult pentru că Părintele Papa Francisc a dedicat acest an vieții consacrate. Sanctitatea sa, așa cum ne spune, ne îndeamnă să fim persoane consacrate care să fie semne ale prezenței lui Dumnezeu în lume, să fie o rază de speranță, o rază de lumină. Noi ne bucurăm de acest lucru și încercăm zi de zi, în ambientul în care suntem, să fim persoane care să răspândească bucuria lui Dumnezeu prin trăirea vieții noastre consacrate. Adică ai vrea ca această formare a vieții consacrate să aibă o creștere la toate nivelurile, bănuiesc, nu? Acest lucru ne-l dorim foarte Sigur, mult. și la număr de vocații, și la calitatea vieții consacrate. Sora Iuliana, ce aștepți personal de la acest an? Ce ai vrea să-ți aducă acest an? În anii de formare, nouă ni s-a spus să nu avem așteptări prea mari, fie de la alții, fie de la ceilalți. Dar eu îmi propun pentru acest an să continui ceea ce hotărârea pe care mi-am luat-o în ziua profesiunii. De a arăta celor din jurul meu că este frumos a sta cu Dumnezeu, a-L cunoaște mai mult, a-L iubi și a-L sluji cu bucurie. Acest lucru încerc să îl pun în practică cu ajutorul Lui. Când ai avut, ai spus de profesiune. Când a fost profesiunea? Pe 1 noiembrie 2009. 2009, deja mai mult de 5 ani. Ne apropiem de finalul emisiunii noastre și așa puțin, după ce am vorbit despre această congregație frumoasă, zic eu, care răspunde așteptărilor multor oameni, dar și așteptărilor bisericii și lui Dumnezeu, acum dumneavoastră, aici în fața camerelor de luat vederi de la TVR Iași, spuneți ceva, ce ați dorit să știe lumea, cei care vă urmăresc, din partea dumneavoastră? Tuturor telespectatorilor, eu le doresc multă înțelepciune și curajul de a săvârși mereu binele. Și vreau să închei cu un gând al fondatorului nostru, Giacomo Cusmano, care ne spune că nimeni nu este atât de sărac încât să nu poată dărui ceva celor din jur sau atât de bogat încât să nu aibă nevoie de nimic altceva. În aceasta constă, de fapt, secretul fericirii și al împlinirii noastre. Crezi că congregația dumneavoastră are de spus ceva astăzi? Mă refer prin mesajul fondatorului, Părintele Fericitul Giacomo Cusmano. Ce ar trebui să spună vis-a-vis de cei săraci? Papa Francisc este un om al celor săraci. Cred că este o suprapunere frumoasă de concepte. Adică Papa iubește cei săraci, Părintele sau Fericitul Giacomo Cusmano iubește pe cei săraci. Lumea are săraci mai departe. Cine ar trebui să... sau ce s-ar putea face din partea dumneavoastră mai mult? Sau dați niște idei pentru cei care vă urmăresc. Mi-a venit în minte acest exemplu al lui Giacomo Cusmano, pe care l-a întâlnit și el la acea familie a prietenului său. Și cred că ar fi important ca fiecare dintre noi să reușim zilnic să lăsăm deoparte câte ceva din ceea ce avem și să dăruim celor din jur. Uneori putem avea lucrurile materiale, alteori putem să împărțim celorlalți un lucru spiritual, putem să fim alături de persoanele în nevoie în diferite moduri. Frumos. Și fiecare poate face binele acolo unde este chemat. Sora Iuliana, un gând la rândul tău pentru cei care sunt în fața televizorului la această oră. Pentru telespectatori, eu aș dori să închei cu un gând pe care mi l-a transmis bunica mea atunci când am părăsit casa părintească să urmez drumul vieții consacrate. Mi-a spus: acum ești în barca vieții, nu uita să vâslești, înaintează în larg. Iar când îți este greu, privește la țintă, privește sus și vei reuși să mergi mai departe. Și sigur, e frumos, ai primit un fel de testament de la ea la plecare, dar te întreb același lucru. Cum ai vedea, poate, noi avem aici mulți săraci, sau întâlnim cel puțin, dacă mergi pe stradă, la ușa bisericii, peste tot. Oare nu s-ar putea face mai mult? Cu siguranță fiecare dintre noi facem
câte puțin, fiecare cum putem. Eu cred că este important ca să-i putem ajuta pe cei săraci, să ne simțim noi întâi săraci. Atunci când mă simt egal cu fratele meu, cu sora mea, îl pot înțelege mai bine și îl pot ajuta din puținul meu. Da. Și în încheiere mai pun o întrebare. Unde este acum sau unde se află relicvele fericitului Giacomo Cusmano? Relicvele fericitului Giacomo Cusmano se află acum la Casa Mamă, în Palermo, Italia. Mulțumesc pentru participare. Am avut astăzi în emisiunea noastră două surori care vin de la Piatra Neamț, sora Monica Gabo, responsabilă a casei, și sora Iuliana Bărnat, educatoare la grădinița din Piatra Neamț. E adevărat că putem găsi oriunde a merge în lume, dar iată și aici în Moldova, persoane devotate, persoane care trăiesc un ideal, persoane care doresc să aducă un dram de mângâiere celor din jur. Chiar și numele congregației, pe care, repet, slujitoarele săracilor, congregația Părintelui Giacomo Cusmano din Sicilia, iată, aduce roade și pe pământ moldovean. Eu vă mulțumesc din toată inima pentru bunăvoință și mai ales pentru ceea ce faceți. Fiecare persoană dintre dumneavoastră poate să spună oamenilor de astăzi: se poate mai bine, se poate lucra cu Dumnezeu, se poate lucra pentru Dumnezeu și pentru oameni. Dragostea față de Dumnezeu nu poate fi niciodată separată de dragostea față de semeni. Așadar, vă mulțumesc încă o dată, iar dumneavoastră, stimați telespectatori, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă dorim ca toate persoanele care vin în fața dumneavoastră să vă aducă și în suflet o speranță, o încredere că Dumnezeu, că biserica este pentru oameni, între oameni și lângă oameni. O după-amiază frumoasă tuturor, dragi telespectatori!